many cakes in there at any one time then? 15,000 cakes in the oven at any one point in time. And it takes just over 6 minutes to bake the cake. Does it smell good when they come off the other end? It's gorgeous. Cum funcționează? Cât durează? Cum se produc unele dintre produsele noastre de zi cu zi? Din interiorul fabricii. Joi, la ora 21, pe DigiWorld. Despre lume. Descoperă cele mai bune locuri de pe planetă pentru a întâlni cele mai sălbatice animale. Întâlniri spectaculoase. Azi, la ora 21, pe Digi Animal World. O altfel de lume. Hemingway was a writer who happened to be American, but his palate was incredibly wide and delicious and violent and brutal. All of those things. Despre viața unuia dintre cei mai apreciați scriitori americani și despre impactul pe care încă îl are în literatură. Hemingway, în curând, pe DigiWorld. Despre lume. Acest program poate fi vizionat de copiii în vârstă de până la 12 ani, numai cu acordul sau împreună cu părinții ori familia. Programul poate conține scene de violență minime ca intensitate și durată, elemente de limbaj sau comportament vulgar. The brain is one of the most complex objects that we know of in the universe. How many cakes in there at any one time then? 15,000 cakes in the oven at any one point in time. And it takes just over 6 minutes to bake the cake. Does it smell good when they come off the other end? It's gorgeous. Cum funcționează? Cât durează? Cum se produc unele dintre produsele noastre de zi cu zi? Din interiorul fabricii. Joi, la ora 21, pe DigiWorld. Despre lume. Acest program poate fi vizionat de copiii în vârstă de până la 12 ani, numai cu acordul sau împreună cu părinții ori familia. Programul poate conține scene de violență minime ca intensitate și durată, elemente de limbaj sau comportament vulgar. A massive crater materializes in the Arctic